Nu e un secret că șomajul afectează un număr tot mai mare de tineri care se simt excluși din comunitatea din care fac parte. Apare astfel nevoia de a reintegra în sânul comunității prin încurajarea lor de a se lansa în afaceri. Beneficiile încurajării tinerilor întreprinzători se regăsesc în valorile pe care aceștia le dobândesc, și anume abilitățile antreprenoriale, încrederea în sine, abilitatea de a-și crea propria slujbă care să le permită să-și câștige existența. Cei care au puterea de a se adapta și sunt pricepuți fac față acestui context economic, iar în timpul pe care îl folosesc lucrând în interesul propriu, pot deprinde aptitudini cum ar fi inițiativa și responsabilitatea. În Moldova, folosirea nuielelor de răchită prin confecționarea unor obiecte de uz gospodăresc sunt cunoscute din cele mai vechi timpuri și au o veche tradiție, îndeosebi în zonele cu Podgorii și Livezi. Din neolitic și până către mijlocul secolului al XX-lea s-au confecționat numeroase și diverse obiecte utilizându-se acest meșteșug. Victor Brighidin este un meșter tânăr din Bădiceni, Soroca, care a îndrăgit meșteșugul împletitului din răchită, căreia îi se mai spune lozie sau salcie. El este împletitor de nuiele și confecționează diferite obiecte, cum ar fi coșuri de diferite mărimi, suporturi pentru flori și chiar piese de mobilier. Mai mult decât atât, are propria plantație de răchită și propriul său atelier, unde răchita este prelucrată în condiții ecologice. Prima dată mi-a venit ideea de a crea ceva când eram de mic copil, încă mama îmi pletea, mai croșeta. Și eu mă uitam și neavând ce face iarna acasă, și de-am și făceam. Am și puișoare împletite și apoi m-am învățat la Colegiul Republican de Creație Populară din Soroca, la secțiunea artizanat. Și încetișor am început a deprinde meseria de a împleti în lozie. Procedeile tehnice de preparare a nuielelor de răchită sunt complexe, iar obținerea materiei prime de calitate necesită multă muncă. Ca să am propria materie primă, îmi cultivez singur lozia. Deci ea acum este așa de mare, până în toamnă se face 2,5 metri, 3. Este o specie românească, este un soi galben. Se lucrează foarte bine, este elastică. Am pus 20 de ari, am pus cu lozie de calitate superioară. Pentru obținerea unor nuiele de calitate necesară se vor folosi următoarele specii de răchită: albă, galbenă, americană, roșie, cenușie, mică sau plesnitoare. Se consideră calitative nuielele cu următoarele caracteristici: fără ramuri laterale și noduri, de formă cilindrică, subțiri și drepte. Cele ce au flexibilitate înaltă, măduvă subțire, lungime mare de 1,5 metri. Cele la care coaja se înlătură ușor și devin albe. Cele care la fierbere capătă o culoare cafeniu deschis. Colectarea nuielelor se face la intrarea plantelor în perioada de repaus vegetativ, care se produce către sfârșitul lunii octombrie și începutul lunii noiembrie. Dar colectarea se face și primăvara. De obicei se colectează nuiele cu lungimea minimă de 0,4 metri. Tăierea mlădițelor de răchită se face manual, pentru împletituri fine, folosindu-se numai nuielele cu vârsta de 1 an. Nuielele cu vârsta de 2 ani se vor folosi numai ca material grosier la producerea fundurilor pentru coșurile mari. Imediat după sau concomitent cu strângerea nuielelor se va efectua sortarea lor pe specii și pe clase de calitate. Deci acum ne apucăm de curățit lozia. În stare vegetativă se curăță fără fierbere. Iar când sfierbe, o curăț și arte, când e în perioada de repaus. Descojirea nuielelor se va face de către împletitor cu ajutorul unor unelte simple confecționate din lemn sau metal, denumite cojitoare sau clește fixat pe un suport.
Operația de descojire manuală cu ajutorul cojitorului se execută prin introducerea nuielei printre brațele cojitorului, a cărei deschizătură permite să se curețe numai coaja fără a strivi și lemnul. Coaja rezultată va fi folosită ca combustibil la fierberea răchitei, ea fiind evacuată spre uscare în altă încăpere. După curățire, ele se zvântează. Deoarece nuielele umede au o flexibilitate înaltă, imediat după descojire se trece la împletit. La împletit folosim mai multe instrumente, deci începând cu cuțitașul pentru altoit, foarfece, suvac, mai nou folosim steplerul, ciocan, ruleta pentru măsurat. Și aceasta este despicatoarea. Acum despicăm nuielele de lozie cu despicatoarea. Apoi o să facem șine. După ce am despicat, le scoatem afară, le zvântăm puțin și apoi le dăm la strung, facem șine. Acesta este strungul pentru strujit. Deci punem vergica despicată, facem șinele. Obținem șina, asta este care se lucrează, iar acesta de acum merge în foc. Șina o folosim pe urmă la împletit, la coșuri, la mese, la scaune, la oglinzi, la orice obiect. Împletitul se va face cu utilizarea judicioasă a nuielelor, micșorând procentul de deșeuri și asigurând produse calitative. Timpul folosit la executarea lucrărilor depinde de gradul de complexitate al împletiturii, dar și de profesionalismul împletitorului. Acum lucrez la o oglindă, ornamentez rama, folosesc șinele, aici folosim lozie fiartă. De împletit împletim cu familia, eu, mama și tata. Fiecare și are procesul lui de lucru, fiecare pe operație o face altcineva. Primele lucrări le-am vândut și pe cele, s-au găsit cumpărătorul. S-au dus în Grecia. Cu părere de rău, nu prea am așa obiecte acasă, că acuși vine cineva, i-a plăcut obiectul, dă-mi-l și gata. Și apoi nu am timp să fac altele și tot când am timp, fac câte ceva. În cea mai mare măsură mă ocup iarna cu împletitul, atunci când se recoltează lozia până primăvară. Și apoi mai fac și în timpul anului câte ceva, dar așa mai răruț. Dacă aș lucra permanent, ar fi o sursă de venit permanent, dar dacă lucrez atunci când am timp, așa și așa.
Gama de produse de răchită este de o mare varietate, acestea fiind adaptate la diversele utilități moderne, atât formele cât și structura împletiturii cu efecte decorative atrăgătoare le conferă acestor produse, pe lângă aspectul strict utilitar, și o deosebită valoare artistică dată în primul rând de realizarea manuală a împletiturii. Aici avem o măsuță și două taburete împletite din lozie nefiartă. Și avem căluțul, este împletit din lozie fiartă. Deci are cam aceleași proprietăți, numai că asta nefiartă e mai flexibilă, mai elastică. Deci, în dependență de obiectele pe care le fac, sortez materialul după grosime. Care mai gros merge la încheagat, care mai subțire merge la gâță. Obiectele confecționate din răchită sunt, nu cum le pare la unii, sunt foarte trainice, dacă sunt făcute calitativ. Deci ele pot rezista foarte mulți ani, numai să fie lăcuite odată în an, să fie protejate. În ultimul timp, articolele împletite din uiele de răchită câștigă tot mai mult interes pe piața internă și externă datorită multiplelor însușiri pe care le întrunesc, și anume greutate redusă, colorație frumoasă, rezistență, elasticitate și durată mare de exploatare. Astăzi, aceste obiecte prezintă o deosebită importanță, mai cu seamă dacă ne gândim că în uielele de răchită se găsesc în cantități nelimitate, ce se obțin cu minimum de cheltuieli. Totodată, împletiturile de răchită servesc drept articole de artizanat, purtând un caracter decorativ și stil tradițional, care determină un interes deosebit și pentru turiști. Cu siguranță, omul simplu care își concentrează întreaga energie într-o singură direcție va reuși în timp să exceleze în domeniul respectiv, chiar fără a avea prea multă școală. E de ajuns să privim în jur și vom constata că mulți întreprinzători de succes nu au studii superioare și adesea nici măcar nu au absolvit liceul. În contrast cu asta, e plină țara de absolvenți de facultate care nu reușesc nici măcar să-și găsească un loc de muncă. Dar aceasta este o altă temă de discuție. Sunt Diana Daranuța și vă aștept săptămâna viitoare la Produs Autohton. Pe curând!